atât. Misionari și de când merge după vârcă, vântul bate încolo. Așa bate. Sunt toți înapoi. Nu se mai întoarce, coboară acolo înapoi, undeva. Vine pe jos. O lasă... Aia vin pe jos, sau cu mașina de acolo. Am cum să-l aduc înapoi. Sunt prea mulți acești. Sunt prea gri. E calculat, nu poate să intre mai multe. Ține aia. Aoleu, pe ăsta nu mai ridică. Gata, ia uite, îi dă drumul. Gata, ia uite, Melanicu. Wow! Uite, vezi, e un om de-al lor acolo care... Uite, vezi, strânge ceva. Strânge... Unia, dar vezi că ăștia plecară cu totul. Ia să vezi că dă n-ai luat-o. Nu dă. Dar vezi că ăștia plecară cu totul. Calculă el. Vezi, mai plecară de tot ăștia. Cum cu tot? Adică nu se înălțară doar până sus. Uite, dar ar fi și pe ăsta.